Uitați, ăsta este videoclipul meu. Eu îl încarc, da. Și așa eu. Să vă uitați și să dați subscribe-uri multe. Dacă nu ceva fac. Dacă vă văd, nu ceva. Și eu să zic, dacă la primul videoclip de la Toca Boca ați dat subscribe sau like și dacă ziceți nu, n-a să mai fiu prieten cu voi. Dacă ziceți că da, apoi mi-arătați și apoi n-a să mai fiu prieten cu voi niciodată. Mi-ați înțeles? Așa. Ați văzut ce am făcut eu, da? Scuzați-mă, dar m-am uitat. La cine m-am abonat eu? Poate la voi? Da,